Când vine vorba de suferință, am decis ca toată viața mea mai bine să tac din gură. N-am experiența necesară și atunci când treci prin suferință, nici nu știi ce-ți mai dorești uneori de la viață. Am fost weekendul trecut cu fratele Florin, cu Florina, soția mea, chiar și cu bebelușul nostru, și cu Marian Mocanu în Londra să o vedem pe Magda, pe Dani, și vreau să vă spun sincer că am amuțit când m-am pus lângă ei, nici n-am știut ce să le spun. Ce să-i spui unui om care trece prin suferință? Au trecut mulți prin fața noastră și i-au spus, Domnul te iubește. Dar la un moment dat n-am văzut decât niște cuvinte care treceau așa pe lângă ei. Când ești într-o situație, parcă și aceste cuvinte te dor de multe ori. Mi-aduc aminte că Alex Tașcu era aici, nu-l mai văd, dar vreau să vă spun un gând, o perspectivă asupra suferinței. Când m-am întors la Dumnezeu, am făcut o echipă frumoasă cu Alex Tașcu și am început să mergem prin biserici, eu să mărturisesc cum am întors la Domnul. El cânta și mărturisea cum Dumnezeu l-a vindecat de cancer. El mi-a dat și curaj să pot să încep să cânt. Și la un moment dat am auzit în mărturia lui, spunea el, cât am fost departe în lume n-am avut nicio problemă. Am venit la Dumnezeu și spunea el, i-a murit bunica, i-a murit tatăl, i-a murit mama și într-un an de zile și-a înmormântat toată familia. Mai mult decât atât a venit în București și la un moment dat a zis că nu s-a simțit bine într-o zi, s-a dus la doctor și doctorii i-au zis că are cancer și că trebuie să-l opereze de urgență. Ce poți să spui la un moment dat? Sincer, vorbind ca niște oameni deschiși, să-i spunem, Dumnezeu te ia la pumni când te întorci la El? Și la un moment dat stăteam și am zis, Doamne, eu nu știu de ce se întâmplă lucrurile acestea. Dar a fost un gând pe care cred eu că l-am primit din partea lui Dumnezeu. La un moment dat, ca și cum Dumnezeu mi-ar fi vorbit și mi-a zis, Alin, tu știi că eu sunt Dumnezeul care cunoaște toate lucrurile. Eu îl iubesc pe Alex Tașcu. Am știut că Alex Tașcu va trece prin toate încercările acestea și m-am gândit că singur nu o să reușească. Am zis că mai bine îl chem la mine, să-i mântuiesc sufletul, să aibă un sprijin în mine, în biserică, în frați, că dacă va fi singur, poate nu va reuși. Am știut că mama lui va muri, am știut că bunica lui va muri, am știut că tatăl lui, am știut că vor muri și va rămâne. Plus, eu sunt Dumnezeul care cunoaște totul și am știut că Alex Tașcu are cancer în trup. Și am preferat, Alin, să-l chem lângă mine, ca să-i fiu un sprijin. Și dacă privim suferința din perspectiva aceasta, vedem că Dumnezeu e bun. Altfel, în suferință, nu știm ce să mai facem. Eu aseară am trecut printr-un moment, vă spun, cel mai șocant moment din viața mea, dar o să vă spun la final. Subiectul moarte întotdeauna m-a interesat, dar m-a și speriat de multe ori. În seara aceasta vom asculta mărturia unui om care a rămas fără soție, cu 6 copii, cel mai mic are 6 luni, cel mai mare 8 ani. Despărțirea aceasta este tragică, chiar dacă suntem credincioși, este tragică, este dureroasă. Știm că ne vom întâlni cu ei în împărăția lui Dumnezeu, că dacă n-aveam nădejdea aceasta, nici nu mai doream să trăiesc pe pământul acesta. Dar avem nădejdea că într-o zi ne vom întâlni cu El acolo sus. Și cu toți cei dragi ai noștri, binecuvântat să fie Dumnezeu. Sami, ai ales cea mai bună poziție pe care poți să o ai față de Dumnezeu în momentele astea dureroase. O poziție care vindecă. Dumnezeu să te întărească, să te binecuvinteze în continuare. Când eram mic, mă uitam la mama și am văzut-o de multe ori plângând. Și mă retrăgeam în altă cameră sau mă închideam în toaletă acasă și plângeam. Și spuneam, mama îmbătrânește și într-o zi o să trebuiască să mă despart de ea. În 91 a primit viză să plece în America să-și vadă rudele și când a venit ziua să plece de acasă,
Mi-aduc aminte că a scris o soră de-a mea în bucătărie, pe frigider, că mama pleacă în America și data și-a făcut bagajele, s-au strâns toți în bucătărie, eu m-am dus și m-am ascuns sub pat. Știți de ce? Că nu puteam să o văd că pleacă de acasă. Eu nu pot să mi-au rămas bun de la ea. A plecat, nu mi-a rămas bun. Apoi am început să practic sporturi și prima dată în 94 am plecat într-un cantonament de pregătire undeva la Târgu Mureș. Acolo la Târgu Mureș am stat o lună de zile și mă gândeam în timpul acela dacă nu mai văd pe mama când mă întorc acasă. Apoi au trecut ani și în 2001 eram departe de Dumnezeu și atunci chiar e tragic să primești o veste tulburătoare. Nu vă speriați, mama trăiește și astăzi. Domnul să o binecuvinteze. Dar în 2001 m-a sunat un frate când eu mă distram de Revelion, 2001 spre 2002, și mi-a zis: Alin, era undeva la 3 dimineața, știi că mami are cancer și că i-au mai dat doctorii încă 4 luni de trăit? Mi-a perit toată pofta de distracție. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că a ales ca ea să trăiască și trăiește astăzi și se bucură de faptul că ne vede pe toți cum ne întoarcem la Dumnezeu. S-a întors și tatăl meu, v-am spus, și pentru mine e o mare bucurie. Mi-a fost frică să văd că persoanele dragi și să aud că persoanele dragi într-o zi vor pleca de pe pământul acesta. Acum sunt părinte și am spus mai devreme că aseară am trăit cel mai șocant. Am văzut multe lucruri tragice în viața mea, dar ce am văzut aseară a fost, să știți, foarte tragic pentru mine. Șocant, nu tragic neapărat. Am venit foarte obosit din Londra. Am zis că am luat și copilul cu noi, că n-am avut cu cine să-l lăsăm acasă. Am zis că încă este mic, parcă n-am încredere încă să-l las cu cineva. Ne-am dus ca să fim un sprijin pentru Dani și Magda acolo în Anglia. Am venit destul de obosiți, că a fost greu. Am ajuns ieri la ora 3 în București. Eu am plecat direct la muncă, soția s-a pus în pat cu Luca, Benaia, și au dormit până la ora 7. Eu am venit de la muncă, m-am pus în pat, n-am putut să dorm, de fapt nu m-a lăsat Luca să dorm. L-am luat în brațe și m-am jucat cu el. Undeva pe la 9 seara, sora Rodica Dumitru a venit la noi, Domnul să o binecuvinteze, ne-a ajutat, au făcut băiță bebelușului și după ce au făcut băiță stăteam în bucătărie, vorbeam, ne-am uitat la el, râdea, toate lucrurile bune. Apoi l-a luat în brațe și a spus sora Rodica: cred că este somn. Și la un moment dat a pus capul așa în jos și a zis: ia uite, așa a dormit. S-au dus imediat în dormitor să-l pună în pătuț și când l-au pus în dormitor s-a uitat la el și a zis: dar de ce e așa galben? Și când s-a uitat soția la el, l-a văzut și a început să urle în casă și a zis: Alin, vino repede că a leșinat copilul nostru. Când m-am dus în cameră, vreau să vă spun că cu toată credința mea, nici n-am mai putut să deschid gura. M-am uitat la el, era alb tot, până și buzele erau băgate în interior, nu mișca, nu gesticula, nu făcea absolut nimic. M-am speriat, foarte tare m-am speriat, l-am luat în brațe, am strigat, nu știam ce să-i fac. Am văzut că nu reacționează, la un moment dat i-am făcut respirație gură la gură și abia atunci a început să respire. Când am văzut că respiră, am început să mă rog cum nu m-am rugat niciodată în viața mea. L-am scos pe balcon, am deschis geamul și a început să-și revină, dar tot cădea în stări de leșin. La un moment dat acolo pe balcon am strigat, am zis: Doamne, te rog să pui Tu viață în el, Doamne, să-l aduci la viață, să-l lași să ne bucurăm de el. Florina nici nu știa ce să facă, stătea pe hol, pe jos și striga: copilul meu, copilul meu. Am chemat ambulanța, l-a dus la doctor și a revenit pe drum.
Deja când ne-am dus acolo era schimbat, zâmbea, când l-am văzut m-am bucurat din toată inima. Am plecat de la spital, mulțumesc lui John că m-a ajutat cu mașina. M-am dus, mi-am luat mașina și când am rămas singur în mașină am plâns. Am plâns și m-am gândit dacă îl pierdeam. Nu mai îți pasă de absolut nimeni și nimic într-un moment de genul acesta. Am fost și am stat foarte mult și aseară și astăzi cu el și m-am jucat cu el, râde și mulțumesc lui Dumnezeu pentru lucrul acesta. Dar sunt momente tragice în viață. Un copil s-a dus cu părinții la un moment dat să facă un control, fiind bolnav la inimă, o malformație la inimă. Apropo, să vă rugați pentru copilul nostru. Are un suflu sistolic și oboseala, și noi suntem de vină că l-am cărat după noi. Și faptul că a stat în căldură, în apa caldă și în aburi, cred că acest lucru l-a dus la leșini. Dar într-o zi un copil s-a dus la medic cu părinții lui să vadă ce se întâmplă cu el. Și la un moment dat, doctorul, după investigații, s-a uitat la el și i-a zis: știi, noi o să căutăm în inimioara ta, să vedem ce ai tu acolo, pentru că trebuia neapărat să intervină chirurgical. Copilul, care venea dintr-o familie de credincioși, s-a uitat la doctor zâmbind și a zis: o să-L găsiți pe Domnul Iisus în inima mea. Doctorul s-a uitat foarte nervos la părinți și a zis: bine, bine, dar o să căutăm, să vedem ce mai găsim acolo. Copilul din nou a replicat și a zis: o să-L găsiți pe Domnul Iisus în inima mea. După ce a stat de vorbă cu copilul, doctorul i-a tras deoparte pe părinți și a zis: măi, de ce l-ați îndoctrinat religios și ați dat speranțe false? Voi știți că acest copilaș mai are 4% șanse să trăiască? Ce Iisus? Dacă era Iisus, trebuia să-i dea viață, nu trebuia să fie așa. Părinții nici n-au mai știut ce să spună. Ce poți să mai spui într-un moment de genul acesta? Doctorul a intervenit chirurgical și ce credeți? Copilul a murit. Nervos, doctorul a plecat din sala de operație, s-a dus în biroul lui și acolo a început să certe. Dacă tu existi, ești un Dumnezeu rău. Ce vină a avut acest copilaș de 8 ani? De ce ai îngăduit tu să moară? El a spus că o să te găsesc pe tine în inima lui, dar de ce nu i-ai dat viață? Și supranatural Dumnezeu i-a vorbit în momentul acela și i-a zis: el și-a încheiat misiunea pe pământ. A fost trimis după o oaie rătăcită și acea oaie rătăcită ești tu. Și am venit să te salvez pe tine prin acest copilaș. A căzut pe genunchi acolo în biroul lui și a plâns în prezența lui Dumnezeu. Este un om care predică Evanghelia și mărturisește în Statele Unite ale Americii că Iisus Hristos este Domn și peste momentele acestea tragice. Binecuvântat să fie numele Lui.